Bună ziua, doamnelor și domnilor, sunt Dana Sin și vă invit la o nouă ediție a emisiunii News Express. De această dată o avem ca invitată în studio pe inspectorul școlar general, doamna Florina Stoian, șefa ISJ Buzău. Bine ați venit în emisiunea noastră, doamnă. Bine v-am găsit. Doamna Stoian, înainte de a începe să vorbim despre provocările din acest an, atât pentru elevi cât și pentru profesori, aș vrea să îmi spuneți cum ați cataloga învățământul buzoian pe 2019, de exemplu. Noi rezultatele pe 2019 le adunăm toamna, cam cum se numără bobocii toamna și la noi se numără rezultatele bune vis-a-vis de cele rele. Noi în anul trecut la rezultatele de la examenele naționale, noi cam după astea ne luăm ca și rezultate, evaluare națională, bacalaureat și simulările care au parcurs. Noi acum ne pregătim de simulări pentru examenele care urmează. Anul trecut am avut simulări pentru prima dată la clasa 7-a. Cum au decurs? I-a surprins pe copii, neștiind ce înseamnă un examen, cei care au dat la clasa 11-a, de exemplu, simulare, au fost avizați că și în anii anteriori mai dădeau simulare la colegilor din anii de clasele 11-a. La clasa 7 a fost pentru prima dată și rezultatele n-au fost chiar așa bune. Dar a fost o situație generală. Dacă știți, au fost și niște proteste. Consiliul elevilor, unii au absentat, unii au dat lucrările, niște proteste ale lor, așa, și înțeleg până la un punct că au fost luați în scurt. Acum, de data asta, au fost anunțați din timp și știu că vor avea simulare, sper să o ia în serios, pentru că este un barometru pentru ce urmează să întreprindă fiecare, pentru fiecare elev în parte, de aici până la anul când va susține evaluarea națională. Bun, și pentru că tot vorbeați despre rezultatele de la evaluarea națională și bacalaureat, da? Cum ați cataloga rezultatele din 2019 față de alți ani, de exemplu? Noi ne-am plasat, am făcut o comparație cu pe ultimii 3 ani. La bacalaureat ne-am plasat pe o poziție peste medie la nivel național, iar ca și procente am crescut, dar diferența este de 1-2% de la un an la altul. Pe evaluare națională și aici tot cam așa, dar nu este semnificativă nici creșterea, nici scăderea. Important este că ne plasăm pe o poziție bună, printre primii 15-20 de fiecare dată din județele la nivel de țară. Ați identificat anumite lacune, eu știu, în învățământul buzoian? Ați găsit soluții pentru a le remedia? Fiecare școală își face o analiză după ce se are loc o simulare sau un examen național, că este evaluare națională sau că este bacalaureat și propune anumite măsuri de remediere, de îmbunătățire a rezultatelor copiilor și asta se materializează de regulă în lecții suplimentare pe care profesorii le realizează cu elevii lor la disciplinele de examen. Eu am avut discuții cu elevii mei din clasă, de la clasa a 12-a, la un moment dat că mi-au spus că m-au văzut la televizor și pentru că vorbisem de meditații. Exact, da. I-am întrebat, ia spuneți-mi voi mie, voi faceți meditații? Așa. Da. Bun. La ce discipline faceți meditații? Păi unii, la engleză, la matematică, la română, că de obicei cam asta. Bun, și care-i motivul?
foarte diplomați, au spus, știți, doamna profesoară, că noi nu avem timp să îl întrebăm pe domnul profesor la clasă tot ce nu înțelegem, că nu este timp, că suntem mulți și de asta vrem să ne... Deci, mai părinții, ca și soluție, îi bombardează pe copii cu meditații, îi canalizează. Nu zic că nu sunt bune, că... Totuși era la un moment dat, dacă mi-aduc bine aminte... Muncă în plus, un exercițiu în plus, mai multe exerciții realizate la matematică chiar îi ajută să-și fixeze niște cunoștințe și să le rețină, să-i folosească. Deci cam astea sunt măsurile. A, că monitorizăm absențele, îi ținem din scurt, li se scade nota la purtare cu un punct pentru 10 absențe nemotivate, deci să crească frecvența la clasă, să nu mai fie. Iar profesorii au fost și ei formați, avem programe de formare și credul pe măsuri active, pe metode active, să îi atragem pe copii să le placă lecțiile pe care noi le propunem și cum le propunem ca să placă, să meargă, să vină la școală. Asta este soluția pentru creșterea rezultatelor. Poate o altfel de abordare ar trebui, adică alt nu cea abordare, clasică, pentru că aia deja clasic. Este cu metode fumată, active, să interactive, să îi... Vă spun, sunt copii care sunt foarte încântați și rezultatele sunt foarte bune dacă îi pui să folosească internetul, să-și caute pe internet, să dea feedback și... Păi, suntem în era tehnologiei. Exact. Deja... Cam asta este. Acestea sunt metodele pe care ei le acceptă. Mi-aduc și aminte... care obțin rezultate. Mi-aduc aminte că era vorba de făcut meditații cu profesori la școală. Asta se acolo fac. Se fac. Astea nu se mai fac cele în particular, că știți că era atunci s-au o discuție. Făcut mai... Aveți idee? Și se fac. În particular, cine spune, poate să spună cineva că nu se fac. Dacă întrebi orice copil, fiecare. Dar știm că e acea problemă unde trebuie să fie să-și se anunțe la nu voie profesorii să facă meditație cu copiii de la clasă, trebuie să se înregistreze, să plătească impozite, asta este treaba lor. Ei nu fac ore de meditație cu plată în școală, sunt formă. Dacă o fac în afara important programului, că sunt interesați, nu? Ei știu care este legea. Aha, da. Important e că sunt interesați. Știu că la început nu prea a avut așa prea mult impact. A, nu, sunt... informați și știu ce au de făcut. Prin urmare, că tot îmi spuneți că aveți tot felul de încercați să-i atrageți pe copii în a învăța cu plăcere ceea ce li se predă. Prin urmare, credeți că la vară nu ne vom mai trezi cu situații de genul ca un elev dintr-o anumită unitate de învățământ să nu ia bacalaureatul, de exemplu? Bineînțeles că vom avea și elevi care nu vor promova examenul de bacalaureat. Și ar fi culmea ca 100% să fie promovabilitatea. În condițiile în care ei intră cu medii de 2 și 3 la liceu. Haideți să fim serioși. Cum să le cerem? Corect. N-avem cum să cerem. Atâta timp cât i-am obligat să se înscrie pe toți copiii, indiferent ce medii au obținut la admitere, la liceu, da, așa. Atunci nu poți să ceri să-i promoveze toți bacalaureatul. Da? Procentul de promovabilitate va crește la bacalaureat pe măsură ce crește numărul de clase de învățământ profesional. Deci un număr din ce în ce mai mare de copii se duc la învățământ profesional, deci ceilalți vor susține bacalaureatul și vor fi rezultate mai bune. Cei de la profesională avem acum serie care a finalizat și avem clase de clasa 11 în care ei se pot înscrie să continue liceul. Se pot înscrie la clasa 11 de liceu Seral și vor continua liceul și ei și am avut rezultate bune și de la Seral care au promovat bacalaureatul. Deci în felul acesta va crește și chiar crește calitativ. Uhum. Nu artificial.
că poate să crească și artificial, să fie subiecte foarte ușoare. Înțelegeți? Dar asta ne furăm în singur căciula. Toate examenele naționale trebuie să fie pliate pe dificultatea medie, ca cine știe de o notă 6-7 să poată să promoveze. Da, că mi-a spus de înscriere la licee, la învățământul profesional, da? Da. Anul trecut, cred că la începutul anului trecut, eram undeva pe locul 20 pe țară. Acum îmi spuneți, ca număr de elevi înscriși. Acum văd că îmi spuneți sau, că sau, sunt mai mulți. A crescut numărul de clase de la an la an. Anul trecut am crescut cu 10 numărul claselor de învățământ profesional și am mai făcut o creștere calitativă ca și indicator de abandon. Da. Nu avem decât un număr de 269, cred, de copii care nu s-au înscris în clasa noua din cei care au absolvit clasa a 8-a față de 600-700-800 câți erau în anii anteriori. Asta pentru că învățământul profesional i-a satisfăcut și au preferat să se înscrie la învățământ profesional decât să stea acasă. În ce domenii ar urma să se, eu știu, să angajeze acești copii? Avem solicitări de la agenții economici. Noi, potrivit legii, trebuie să răspundem solicitărilor agenților economici cu școlile pe care noi le avem și care sunt autorizate sau acreditate să școlarizeze pe profesiile respective și am răspuns în totalitate la cerințele agenților și ca profesie, ca specializare, dar și ca număr de locuri. Mai exact. Și în anul acesta avem un număr de 6 clase de învățământ dual. Da. A crescut și numărul de clase și numărul de școli care și-au propus. Numai două școli, două licee tehnologice nu au învățământ dual acum. De unde la început a fost una, după aia au fost două, patru și acum avem 8. Școli care, licee tehnologice care au și învățământ dual, iar clasele de învățământ profesional au crescut față de cele propuse anul trecut. Deci crește numărul de copii la învățământ profesional. Este învățământul profesional care răspunde nevoilor de cerere pe piața muncii. Îmi spuneați de specializări, mai exact? Exact. Toate specializările, de la mecanică cu toate. Mecanica are vreo 28 de specializări. După aceea sunt serviciile, cu toate serviciile, hoteliere, bucătar, ospătar. Cele mai solicitate care sunt? Sau pentru ce s-au făcut cele mai multe cereri? Aveți idee? Ca și solicitări de la agenții economici sunt pe tehnice, pe cele tehnice. Pe de la sudor, la matrițări, la comandă, lucrători pe mașini cu comandă numerică, electricieni în construcții, electricieni în auto, foarte multe. Noi avem un portofoliu de firme din acestea, că este Vaia Carom, că este fabrica de bere care are nevoie de mecanici și electricieni, sudorii la fel sunt ceruți foarte mult și alte, multe, alte meserii. Prin urmare, agenții economici cum fac? Vin la dumneavoastră, fac solicitările, cum anume selectați? Agenții economici trimit solicitările, încheie contractele cu școlile. Da, deci asta e prima etapă. Pot încheia contracte cu școlile, pot veni și la inspectorat cu solicitări. Pentru învățământul dual trimit solicitările direct la minister. Da. Și la sfârșitul perioadei de înscriere, ministerul ne comunică. Există un departament, CNDIPT-ul, care se ocupă de învățământul profesional la minister și aceștia ne informează ce solicitări s-au depus. Noi discutăm cu școlile și stabilim numărul de clase pe fiecare specializare, pe domenii, pe meserii.
Bun, și acum am să vă întreb despre ceva care oricum știu că în timp a fost, a ridicat niște discuții destul de aprinse. Comasarea școlilor Ion Creangă, da? A școlii Ion Creangă cu școala general Grigore Baștan. Am înțeles că s-a emis un ordin prin care Ministerul Educației, da? Da. Ar fi cerut suspendarea comasării celor două unități de învățământ, așa este? Și care e motivul eventual? Deci, prin rețeaua școlară, primăria Buzău a solicitat anul trecut, pentru anul școlar 2019-2020, să comaseze școala Ion Creangă, școala gimnazială Ion Creangă, cu școala gimnazială Grigore Baștan. Ele au fost avizate, inspectoratul școlar, în discuțiile cu primăria, am înțeles că are argumente suficiente ca să propună acest lucru și am acordat aviz favorabil. Așa. În primul rând, spațiul de școlarizare al școlii 16, școala gimnazială Ion Creangă, putea să asigure spațiu suficient pentru cele două școli. Așa. Și s-a aprobat, am trimis rețeaua școlară la nivel de județ complet la minister. Ministerul a avizat și a emis un ordin de comasare, un ordin în martie anul trecut. Acel ordin emis în urma vizitei ARACIP. ARACIP-ul, Agenția Națională de Asigurare a Calității în Învățământul Preuniversitar, care este obligată să verifice dacă se îndeplinesc condițiile de calitate pentru a se face, se aproba comasare. Ei s-au deplasat aici, au făcut, și-au făcut treaba și au trimis la minister propunerea pentru emiterea ordinului de comasare. Acum, prin lege, prin metodologia de fundamentare a cifrei de școlarizare, noi avem posibilitățile prin care se pot comasa școlile. Că este comasare prin absorpție, cum am optat noi în cazul nostru. Și această comasare, ordinul trebuia să sune că școala Ion Creangă este școala absorbantă, da, și școala Baștan, gimnazială Grigore Baștan, este școala absorbită. Da, așa corect. Este termenul juridic. Da. Dumnealor au greșit când au scris și au zis Ion Creangă este școala absorbantă, iar școala gimnazială Grigore Baștan este școală arondată, în loc să zic absorbită. Așa. Și pe acest motiv, sindicatul a mers în instanță. Da. Pentru că deci nu era nici cal, nici măgar. Nu puteai să, nu știam ce a vrut să zică. Da. Am sesizat la minister și ministerul a revenit în august cu modificarea și a zis școala absorbită, în așa, regulă. Bun. Dar era târziu pentru că nu era în etapa și sindicatul a speculat aceste așa inabilități și în instanță a câștigat și a obținut o hotărâre care este executorie de suspendare a celor două ordine de ministru, da, privind comasarea și a celorlalte hotărârile Consiliului Local și ale ISJ. Bun, prin urmare, ordinul am acum? Am ordinul de ministru care prevede la fel să se suspende aplicarea celor două ordine. În opinia juristului inspectoratului era că nu trebuie să facem nimic. Discutând la minister și la prefectură astăzi, opinia juriștilor este că suspendarea efectului ordinului până la pronunțarea pe fond, până la anularea celor două ordine, da, trebuie să însemne revenirea la starea inițială. Da. Și asta ar însemna până când? Anul ăsta, anul viitor?
Am înțeles că sunt niște termene, undeva ultimul, dacă nu mă înșel, undeva până în 2021, martie, dacă nu greșesc. E, da, atunci se va pronunța pe fond, dar până atunci noi revenim și vedem ce o fi atunci. Deci până la urmă nu se mai comasează, rămân așa. Vorbind tot despre comasare sau eu știu, despre Nenițescu până la urmă, ce se va întâmpla cu acest lucru? Clădirea de la Nenițescu este pregătită de domnul primar, este avansat în organizarea unei școli profesionale de învățământ dual după modelul celei de la Kronstadt Brașov. Aha. Bun, da. Și asta cam deci pe când? Rămâne tot pentru învățământul preuniversitar, da? Învățământul profesional. Și pe când ar urma să se întâmple asta? Cam într-un an. Deci abia anul viitor, să înțeleg, nu? Că da, urma păi să... trebuie amenajată, trebuie dotată de firme, da? Și trebuie luate autorizările de la CIP și după aia se înființează și se înscriu copii. Uh-huh. Ne putem aștepta la o vizită a doamnei ministru în ne educație? Ne putem aștepta, sigur că da, oricând. Ceva probleme credeți că ar putea să descopere? Nu cred că vor fi probleme deosebite, da? Noi suntem pregătiți, așa sper. Pe final, ce noutăți aduce anul 2020, atât pentru elevi cât și pentru profesori? Prea multe noutăți nu aduce și asta e bine, pentru că au fost liniștiți și elevii care susțin anul acesta examenul de valoare națională, cât și cei de care susțin examenul de bacalaureat. În legea educației, așa cum a fost ea prevăzută în 2011, da, în anul acesta trebuia să susțină examenele la mai multe discipline, discipline interdisciplinare, dar atâta timp cât programele lor și ei n-au studiat în acest fel interdisciplinar obiectele lor de studiu, nu puteau să susțină examenele, așa că s-a prorogat termenul de susținere după modelul acela și vor susține examenul, ei au aflat deja, la fel ca și în anii anteriori. Cum stați cu decontarea abetei pentru profesori, de exemplu? Decontarea se face de la primărie prin lege și nu mai avem probleme, altfel ne-ar fi sesizat sindicatul, că sindicatul deci monitorizează atent aceste plăți. Am înțeles. Doamna, mulțumim pentru prezență din nou în emisiune. Și eu vă mulțumesc și să ne mai vedem sănătoși. Să dea, doamna. Doamnelor și domnilor, punem punct ediției de astăzi a emisiunii News Express. Până data viitoare, când ne vom revedea, vă dorim toate cele bune.